Salutare! Și astăzi o să jucăm 2v2 Random Loadout cu prietenul meu, Luca. Goalul nostru este să facem 3 win streak. Hai să începem. Bine, nu mai pot. Gata, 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 am găsit, uite, unde, uite-l acolo, e acolo înăuntru. Aoleo! Nu pot să mă mișc. Ok, am câștigat cumva. Ușor, daggers, că joacă cu short. Na. Ok. Ok, nice, în sfârșit, meciul este în arena. Păi și eu ce-am băgat? Că am băgat. Eu, Luca, deci da, te miști de parcă ai jucat pe controller, bă. Iarăși pe picășinul ăla de... Beșină împuțită. Emotional damage. Joacă cu permafrost. Ăla m-a omorât. Bă, nu, eu nu mai pot cu knife-ul ăsta. E mai bun ca Weird. Nu, acum joacă cu bow, beșină. Easy. Flashbang-uri. Nu! Oh. Și-a dat free singur și l-am omorât. Taci. Bă, dar Suntem spamează pe cu United energy. Kingdom. Spamează cu energy pistol și tot mă poate omorâ. Ce slab. Beșină. Knife. Knife și warhorn și crossbow. Nu. Mor de la... Da, nu mai folosesc minigun niciodată. Dar e slab, e rău minigun, nu înțeleg ce te-a apucat. Bro, joacă cu knife. Ce ți-am zis? Ok. N-ai ce să-i faci, bro. Bro. Oh, nu, am ratat grav. Dar ce joacă ăștia? Oh my god! Cât foc au! Dar nu. Ui! Oh my god, sunt trash. Oh my god, sunt trash. Dar ăla are flame. Oh my god. A murit de la a murit de la subspace. Ce? De la subspace. Nu mai suport, bă, bășina asta. Dar tu nu vorbești cu spectatorii. Dezabonați-vă de la Gheorghe și abonați-vă la mine. Eu nu sunt Gheorghe, eu sunt ca pe Alex, nu știți voi. De fapt, de acum te cheamă puturostul. De ce? Că Nice! Ce amuzant, dau. Ok, intrăm în al treilea meci pe care... toată lumea vrea arena. Nu cred așa ceva. Mi-a picat Rael Shield cu RPG. Dar nu mai vreau crossbow, e oribil. Imaginează să n-ai violin crossbow. Bă, dar vezi că e bun crossbow. Eu, Pedro, eu nu folosesc crossbow. Nu What? contează, e bun. Gen, am început să joc. Ce? Ok. What? Default loadout pe de range. Am flamethrower și warper, ce ar trebui să fac? Oh my god, bro, cine e ăsta? Chiar slab, chiar ești slab. Boy. Slingshot boy? E slingshot boy. E cum ar fi să zici zinc la zoink. Bă, da, fix când dau eu cata. Mamă, ce katana useful. Nice. Bă, dar asta ce e ăsta, bro? 2v1, guys, dezabonați-vă de la Lirtix. Dezabonați-vă de la Lirtix. Că e slab. Mă simt. Am molotov. N-ai tu skin-ul ăsta pe molotov, vere. Nu folosesc molotov. Nu trebuie să folosești. What? Nu trebuie să folosești. Deci aș vrea să am un schimb pe un weapon pe care nu folosesc. Aoleu, parcă era weapon-ul tău preferat. Joacă cum... Ok. N-avem ce să dăm. Uite, dar-mi dă target mie. Aoleu! Nici măcar nu se uita la mine. Taci.
Du-te un pic cu mășina. Omoară-l cu riot shield. Omoară-l cu riot shield. Păi dacă ai level 26. Prima oară credeam că nu merge să produci și katana și sniper în același loc. Că gen, What? că main counterul la katana era... Nice. Hai că-i batem. Urăsc chains. God, îl urăsc pe ăla cu sniper. Și eu. Dacă joc acum cu sniper. Oh my god. Oh my god. What? Oh Ce mi-a my tras? god. Ți-a Cu molotov. campezi cu subspace. Sau dacă trece prin ea din greșeală. Stai că fac traul aici. 50. Mort? L-am omorât cu Dacă traul și el. cumva. Oh, nu, ăla cu sniper. 18? No, ok. 18, de ce ești fericit la 18? 39? 39? Ok. Bro, nici măcar nu se aude sunetul de tras. 53? O să câștige, pun pariu. Nu. Not on my watch. The clutch. What? O să dea ăla clutch, mă. Nice! 2 win streak! Pot! La runda E mapa decisivă. de... E arta de auto-aimer asta. Aole, și seacă cu sniper, normal. A, s-a auzit? Eu n-am auzit. Dar nu contează, că nu știu. Mort? Încă răspund din nou. Pe bune? Balerina cappuccina. Lirila. What? Luca, ce faci? Balerina cappuccina. Balerina cappuccina. Doamne, ce prost e gameplay-ul meu Da. acum. Oh, așa. O să Bun. las-o. Hell, da! Loadout bun? Căcat. Bro, efectiv ai stil. Nu mai comenta. Da, like. Vezi că se duc acolo. Snipe! Dai scope și se pune Realizare bășinoasă. Castravete monsuros. Așa. Oh my god. Ok. Oh, what? Dar acum ăla ce să facă? Like... Schibide. Knife. Mie mi se pare corect. Am 2 pixel skin-uri. Oh, bro, Luca, m-ai făcut să nu văd, e posibil să cap. Da, ai căzut. Nice, What? a murit? Cine a murit? Cum a murit ăla? Oh, vezi că dă snipe de acolo. Am halucinații. Oh, stai, e sus acolo. Bă, dar cu ce? Automat. Bă, da, e prost rău pixel. Vine aici. Ești bun? În opinia mea e foarte prost pixel katana. Luca! Nici măcar nu s-a văzut lumina aia de snipe. Hai că am traul și sece, vezi că e bine. Mă duc eu acum. Am cnife. Am uitat cum se zice în română. Hai că m-am și dus. Nu! Te-ai dus înainte, în fața lui ăla. Păi da, de-aia m-am dus. Dă-i pe... Nu cred că te-a văzut. Ce prost. What? Ce prost ești tu! Ce? Așa. Dacă te Unde-i bate ăla celălalt? de level 6. No! Dacă te bate ăla de level 66, îți dau De ce nu 67? Dacă scot acum briceag. Uite, am eu bridge. Nice! Haide. Bun, deci, cam atât a fost videoclipul de astăzi. Dați like, dați subscribe și dezabonați-vă de la canalul din descripție. La revedere!